Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom vorbi despre o soluție bio, despre un insecticid și un fungicid bio. De fapt și de drept despre un produs care are foarte multe întrebuințări, pe bună dreptate, foarte bun, foarte util. Dar vă voi da toate explicațiile despre cum anume acționează el și care ar fi caracteristicile care îl face important, cum trebuie aplicat și mai ales cum trebuie utilizat și când, pentru că am văzut o grămadă de materiale, chiar mi-au sărit în ochi, am citit o grămadă de articole și am observat că cu multe dintre ele eu nu prea sunt de acord și de aceea vă rog să împărtășiți acest videoclip cu prietenii dumneavoastră, așa cum faceți mereu, pentru a face o comparație, nu a face ca mine, eu îmi fac datoria, vă spun despre ce este vorba, vă spun cum funcționează, dar pentru a face o oarecare o comparație. Vom vorbi despre bicarbonatul de sodiu, toată lumea a vorbit despre el, voi vorbi și eu, decât că eu doresc să vă spun cum anume acționează, pentru că am văzut foarte multe detalii care nu sunt corecte și de care dumneavoastră trebuie să țineți cont, pentru că în această agricultură bio, în soluțiile acestea bio pe care le folosim în grădinile noastre, mai întâi trebuie să testăm pe o plantă, două, după aceea trebuie să știm exact cum se aplică, când se aplică, în ce condiții se aplică, pentru că altfel putem face rău plantelor, bineînțeles și cu chimicale la fel, și nu știm de unde a venit problema. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba, cum să prepară din punctul meu de vedere corect și care ar fi explicațiile, și după aceea la finalul videoclipului vă voi spune exact care sunt întrebuințările lui și cum anume acționează. Așa că am toate materialele pregătite aici, iau telefonul, vă arăt despre ce este vorba și după aceea le vom prepara împreună aici, astfel încât să ne putem da seama exact. Ei bine, am luat și camera și haideți să vă arăt de ce avem nevoie. Bineînțeles, bicarbonat de sodiu, 1-2 peturi reciclate, 1 litru de apă, pentru că vă voi da soluția pentru 1 litru de lichid. Săpun de casă, bineînțeles puteți folosi săpun organic, săpun de la farmacie, alt săpun, dar cât mai natural posibil. Să nu folosiți detergent de vase, pentru că acela vă poate arde plantele, vă poate deteriora, pentru că are niște proprietăți mai aparte. Un cântar pentru a măsura cantitatea exactă și, bineînțeles, un pulverizator. De ce spun un cântar? Foarte important, cantitatea de bicarbonat de sodiu nu trebuie să depășească de 10 grame per litru de soluție. Așa că haideți să fixăm puțin camera și să vedem cum se prepară, cu explicațiile de rigoare, bineînțeles. Așa cum am spus, luăm 10 grame de bicarbonat. Eu am luat o linguriță și cântarul pentru ca dumneavoastră să vedeți exact câte grame intră într-o linguriță, să faceți o idee, poate nu aveți un cântar de finețe acasă. Ia să vedem. Deci o linguriță întreagă e în jur de 6 grame. Să spunem că am putea pune o linguriță și aproape jumătate. Da. Deci cam o linguriță și jumătate înseamnă 10 grame, chiar dacă acolo sunt 9. Asta voi face și eu în această sticlă. Voi pune o linguriță și jumătate. Din păcate n-am luat o pâlnie, dar nici nu mai mă duc să o aduc acum, chiar dacă am mai scăpat puțin pe jos. Gata. Am reușit. Și săpunul de casă are un rol de liant, adică leagă puțin această soluție. Nimic altceva, nu are nicio proprietate care să ajute. Deci rolul lui este unul nesemnificativ. Așa cum am spus, nu puneți detergent de vase, că vă poate arde plantele. Și pe aceasta o pun tot aici. Deci o jumătate de linguriță de săpun de casă ras și, bineînțeles, vom adăuga 1 litru de apă peste tot ce am pus noi aici. V-am spus, nu mai mult de 10 grame de bicarbonat de sodiu la 1 litru de lichid și imediat vă spun despre ce este vorba. Agitați bine până se dizolvă complet. Până aici totul bine, nu? După ce se dizolvă complet, se pulverizează, vă arăt imediat cum. Să scuzați zgomotul de fundal, căței mei mai mici, copiii, fetele mele se joacă mai încolo.
Noi suntem în cealaltă parte a grădinii și pregătim aceste rețete. Foarte important, această soluție pe care am preparat-o și pe care o preparați și dumneavoastră, nu o folosiți decât în ziua în care o preparați. Nu o păstrați 2-3 zile la frigider, că nu are niciun rost, își pierde din proprietăți. Ați făcut-o azi o folosiți. Apă de izvor sau de ploaie sau de robinet, nu este nicio problemă dacă folosiți apă de robinet, pentru că conține clor și clorul de asemenea este un antifungic, care are proprietăți antifungice și vă ajută. Deci nu contează apa de care folosiți, ba chiar din punctul meu de vedere este... A venit fiica mea lângă mine. Da, tăticu, o să pun puțină pauză și după aceea reluăm. Da, tăticu. Rebecca, fiica mea, a venit puțin peste mine să-mi spună că ea pleacă la grădiniță. Dar abia am împlinit 3 ani de zile și deja s-a dus de 4 ori la grădiniță și nu mai putem scăpa. Este puțin răcită și tocmai de aceea nu am lăsat-o. Fă-le cu mâna, tati. Hai, și acum că tati are puțină treabă, da? Mergi și joacă-te cu căței. Și revenim la ale noastre. V-am spus, această soluție nu o păstrați după o zi pe alta, folosiți din punctul meu de vedere apă de la robinet pentru că conține clor, este antifungic și este în regulă. Referitor la cantități. Bicarbonatul de sodiu totodată poate bloca, așa cum v-am spus, porii plantelor. Deci fiecare plantă, fiecare frunză are niște pori prin care transpiră, prin care face diferite schimburi de substanțe cu mediul și așa mai departe. Ei, bicarbonatul are capacitatea de a bloca acești pori și în niște cantități foarte mari vă pot arde plantele și le poate face rău. Și tocmai de aceea gramajul este cel care v-am spus eu acolo. Am văzut tot felul de gramaje, 30 de plicuri, 70 de plicuri, nu știu, eu așa știu. Așa cum am spus, dumneavoastră testați și vedeți despre ce este vorba. Și acum să vorbim despre acțiunea lui. Cum anume acționează el și care sunt proprietățile. Foarte simplu și foarte important. Deci, bicarbonatul de sodiu modifică într-adevăr pH-ul plantei, la suprafața plantei. Dar prin această chestie nu înseamnă că modifică pH-ul plantei propriu-zise și de aceea nu se mai așează fungii, pentru că în general fungilor le plac mediile umede, așa cum v-am spus, le place condensul, nu le place căldura, UV-urile foarte puternic, dar foarte important, fungilor le plac mediile alcaline, iar bicarbonatul de sodiu asta face, ridică pH-ul la nivelul plantei și nu le face, nu aceasta este explicația. Explicația este că după o ploaie, dumneavoastră puteți stropi cu bicarbonat de sodiu, pentru că acea ploaie poate fi acidă, iar dumneavoastră prin aplicarea bicarbonatului de sodiu neutralizați aciditatea acelei ploi. Adică el și-ar face treaba dacă imediat cum s-a oprit ploaia, dumneavoastră vă duceți și stropiți plantele. Doar în condițiile acestea își face treaba bicarbonatul de sodiu. Iar particularitățile lui antifungice sunt date la nivel molecular, pentru că particularitățile antifungice sunt date de destabilizarea ionilor din celulele ciupercii. Asta face bicarbonatul de sodiu propriu-zis. Destabilizează acei ioni și cu timpul acea ciupercă pur și simplu nu se poate dezvolta așa cum trebuie și va muri. Deci acestea două explicații sunt cele mai apropiate de ceea ce se întâmplă într-adevăr și cum acționează bicarbonatul de sodiu. Nu are nicio legătură cu modificarea pH-ului plantei, nu are nicio legătură cu diferite funcții, ba chiar folosit în niște cantități care nu sunt corespunzătoare, poate face plantei rău. Dar, în schimb, el este foarte benefic pentru a combate acești fungi. Insecticid, ca un insecticid, bicarbonatul de sodiu poate deveni un insecticid atunci când este ingerat de insectă. Aplicat pe insectă, de contact, am văzut insectele aici și am aplicat bicarbonatul de sodiu în orice cantitate și cum e date rețetele acolo pe acea insectă, nu îi va face absolut nimic. Deci nu se va întâmpla. Insecta trebuie să ingereze bicarbonatul de sodiu care să facă o reacție cu sucurile gastrice din metabolismul lor, ale insectelor de acolo, și astfel ele se vor umfla, se vor bloca pentru că nu sunt capabile să digere acest produs și totodată, v-am spus, se vor umfla și vor plezni, pur și simplu vor muri. Deci acestea sunt funcționalitățile bicarbonatului de sodiu ca insecticid. Deci el este într-adevăr un foarte bun
fungicid, este un insecticid, dar sub condițiile care vi le-am spus eu. Sper că ați înțeles despre ce este vorba și acesta este pur și simplu punctul meu de vedere testat, am văzut despre ce este vorba, am folosit această soluție și totodată este documentat. Deci acestea sunt, din punct de vedere științific, cauzele prin care el acționează ca un fungicid sau ca un insecticid. Acum, cum îl mai aplicăm, vă arăt imediat în grădină, dar foarte important și acolo trebuie să țineți cont de niște aspecte, cum vom vedea imediat. Această soluție rezultată, o filtrați sau cum doriți dumneavoastră, după ce s-a dizolvat total și o puneți într-un pulverizator și mergeți cu ea în grădină și faceți stropirile întotdeauna, așa cum v-am spus. Eu o să fac una demonstrativă azi, deși nu este nevoie să fac acest lucru, pentru că nu am niciun atac de fungi momentan. Bicarbonatul de sodiu are o întrebuințare specială în combaterea ciupercilor de regnu din specia Ascomicota, pentru că e specia Ascomicota și alte încrengături, în special și cele ale mucegaiului alb. Pentru căpșuni, de exemplu, ar fi foarte bun pentru mucegai, pentru pătregai, dar vedeți dumneavoastră, căpșunilor le plac mediile acide, deci le plac solurile acide și atunci este o problemă. Pentru că acum venim la partea cea mai importantă, aplicare, pulverizare pe orice plantă pe care o faceți dumneavoastră din grădină, legumă sau așa mai departe, se va face numai în anumite condiții. Fin și numai pe frunzele și pe tulpina tomatelor, spre exemplu, a vinetelor și a ardeilor. Niciodată nu veți da la rădăcina plantei. Exact cum fac eu aici. Îmbăiați doar frunzele și tulpina. După cum vedeți pe aici am ceva usturoi, am ceva plante, eu cultiv alternativ, dar o să vă mai dau detalii în alte videoclipuri. Iar acum că ne-am înțeles cum îl aplicăm, cum îl pulverizăm doar pe frunze și pe tulpină, nici de cum ca îngrășământ sau la tulpina plantei sub nicio formă, când anume îl aplicăm? Ei bine, așa cum am spus, după ploi foarte puternice, mai ales cele care fac diferențe mari de temperatură, îl puteți aplica și îl mai puteți aplica preventiv odată la 2-3 săptămâni pentru a preveni apariția unor ciuperci, cum ar fi ascomicotele, cele din care produc mana sau cele care produc mucegaiul. Ca insecticid v-am spus cum se folosește. Dragilor, acesta a fost materialul despre bicarbonatul de sodiu, în care sper că am lămurit oarecum niște mituri, pentru că am văzut tot felul de informații și sper că am reușit, chiar dacă am bulversat foarte mult videoclipul acesta, să punctez principalele idei și cam despre ce ar fi vorba. Deci, nu depășim 10 grame per litru de lichid, nu folosim detergent de vase decât săpun organic. Uleiul, eu știu că nu aderă, nu se combină cu apa și nu are niciun rost. Săpunul va fi în cantități mici doar ca să adere puțin la suprafața frunzelor sau unde stropim noi. Îl stropim numai pe frunze și pe tulpină, udăm numai când plouă foarte puternic sau preventiv odată la 2-3 săptămâni, cel mai indicat cam la 2 săptămâni. Niciodată nu-l aplicăm ca îngrășământ la tulpină. Ca fungicid destabilizează ionii din interiorul ciupercilor, ca fungicid totodată poate neutraliza prin ridicarea pH-ului ploile care au fost acide, pentru că, acum vă spun un secret, dacă vine de sus putem să-i dăm noi cu orice. Nu facem față nici cu chimicale, nici cu bio, foarte greu se întâmplă să facem față la chestia asta. Iar ca insecticid să-și facă efectul, trebuie să găsim o modalitate prin care insectele să îl ingereze, pentru ca el să reacționeze cu acidurile, să umfle, să crape sau pur și simplu să blocheze intestinele, pentru că metabolismul insectelor nu este pregătit, nu este făcut, nu este adaptat să consume acest compus. În speranța că v-a fost de folos aceste lămuriri, eu vă doresc tot binele de lume și să ne revedem cu bine la următorul material.